Ce mai știi cânta? Nicolae. Ia cântă. Tata. Nicolae, mă. Nicolae. Ia uite. Cânt Podul de piatră. Podul de piatră, toată lumea a venit apa. Și Plele joacă. ce mai cântăm? Hai tu. Nu, eu nu știu cânta. Cântă tu acolo, freră Jacă. Măi! Plele joacă. Cola la picior, coșații mei. Pușcă și cureaua la te cântă acum. Da. Cântă. Gata?